Bună ziua și bun venit tuturor la un nou atelier de informare despre abandonul școlar organizat în cadrul proiectului Școala de Succes, Oportunități pentru Toți, pe care Școala Gimnazială Nicolae Costescu Bolboș îl implementează prin Programul Național de Prevenire și Reducere a Abandonului Școlar. Trebuie să vă spunem că acest atelier este structurat în două părți. Prima parte, care începe acum, va consta într-o dezbatere despre principalele cauze ale abandonului școlar și despre măsurile de intervenție pe care școala noastră le-a identificat prin acest proiect. A doua parte, care se va desfășura mâine, începând cu ora 10, îi va avea ca invitați pe reprezentanții unor instituții menite să ne sprijine în prevenirea și combaterea acestui fenomen. Vom avea invitați de la Inspectoratul Județean de Poliție, Compartimentul Siguranța Școlară și de la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului. Revenind la prima parte, trebuie să începem prin a spune că abandonul școlar a devenit o problemă majoră cu care societatea noastră se confruntă. Cauzele abandonului școlar sunt multiple. Astăzi vom analiza împreună câteva dintre ele și vom observa ce măsuri am implementat prin proiectul nostru, ce măsuri urmează să implementăm. Gândiți-vă că elevii care abandonează școala, înainte de a-și termina studiile, se vor confrunta cu o mulțime de probleme semnificative în viața lor, începând de la șanse reduse de a se angaja, venituri mai mici, până la o calitate a vieții mai scăzută. Factorii sunt complexi și multipli. Unii elevi se confruntă cu probleme emoționale, cu lipsa sprijinului familiar, alții se luptă cu sărăcia, cu abuzurile din familie, cu bullying-ul școlar, cu violența școlară și multe alte cauze. De aceea, vă invit să participați în mod activ, să ne împărtășiți experiențele și ideile dumneavoastră și să încercăm împreună să găsim câteva soluții. Acest atelier, în prima parte, va conține o sesiune de informare, câteva provocări pentru dumneavoastră și un chestionar pe care îl vom completa și vom concluziona câteva aspecte. Prevenirea și reducerea abandonului școlar în cadrul proiectului Școala de Succes, Oportunități pentru Toți, implementat de Școala Gimnazială Nicolae Costescu Bolboș. Pentru început, să clarificăm ce este abandonul școlar. Abandonul școlar prezintă încetarea frecventării unei instituții de învățământ și părăsirea sistemului educativ. Asta nu se întâmplă brusc, dintr-o dată, doar în puține cazuri. De obicei, el este precedat de absenteism. Deci elevii încep să absenteze din ce în ce mai des. Cauzele acestui absenteism poate indica probleme emoționale sau sociale care afectează elevul. Acest absenteism are două forme, două tipuri principale, selectiv și generalizat. Primul, cel selectiv, se referă la absențele repetate de la anumite discipline și avem și noi câteva cazuri, iar al doilea, cel generalizat, indică un refuz frecvent de a veni la școală, uneori fără o cauză anume. Absenteismul selectiv se referă, deci, la absentarea frecventă de la anumite materii, ceea ce poate indica fie o lipsă de interes sau dificultăți specifice la materiile respective. De aceea este vital să identificăm aceste probleme pentru a asigura o intervenție adecvată și rapidă. Absenteismul generalizat, atunci când elevul lipsește fără justificare, anunță o tendință sigură către abandonul școlar. Acest fenomen poate fi rezultatul unor factori sociali sau psihologici care necesită atenție urgentă, după cum spuneam și în introducere. Părinții se confruntă cu diverse provocări.
în gestionarea absenteismului școlar, incluzând identificarea motivelor pentru care copiii nu doresc să meargă la școală. Empatia și comunicarea deschisă sunt esențiale pentru a înțelege fricile și preocupările copiilor. În continuare, o voi invita pe colega mea, doamna Berta Emanuela, să vă adreseze o provocare, sau chiar mai multe, și să le gestioneze în stilul ei. Bună ziua tuturor! Îmi face plăcere să fim din nou împreună astăzi, în această frumoasă zi de iarnă târzie. Eu sunt cea care de fiecare dată vă pun la treabă și sper să nu vă supărați pe mine. Aș vrea să facem un exercițiu de imaginație și să ne ducem în spate, undeva, în anii copilăriei. Cred că cei mai frumoși ani pe care i-a trăit fiecare dintre noi. De ce spun lucrul acesta? Pentru că copilăria începe cu poveste, copilăria începe cu joc, copilăria începe cu școală. Și atunci, ca să încep eu cu o poveste, aș spune că într-o zi a fost odată un grup de proscuțe care voiau să se ia la întrecere. Și culmea este că țelul lor era să ajungă în vârful unui turn foarte, foarte înalt. S-au adunat atâția spectatori, poate prieteni sau poate oameni care le-ar fi vrut binele, sau animăluțe. Și fiecare a gândit la modul că niciodată, niciuna nu va ajunge acolo sus. Întâmplarea a făcut să înceapă concursul și proscuțele s-au antrenat în această activitate. Atunci, rând pe rând, sub greutate și din dorința de a face oamenilor pe plac, au abandonat una câte una. Mai departe, o singură proscuță a reușit să ajungă în vârf. A reușit să ajungă acolo pentru că ori nu a înțeles ce se întâmplă în jurul ei și credea că toți cei care spun că este mult prea departe, că este mult prea greu, sunt alături de ea și o încurajează. Realitatea însă era alta. Tot ce contează este că a ajuns acolo. A ajuns acolo unde și-a dorit. Astăzi suntem aici împreună pentru a face ca toți copiii noștri să meargă mai departe, să nu abandoneze niciodată, să meargă în lungul drum al cunoașterii pe care fiecare dintre ei îl au de parcurs. Noi, profesori, da, părinți, autorități locale, suntem aici ca să-i ajutăm. Să-i ajutăm să nu le poată frânge nimeni zborul și să nu abandoneze înainte de a începe bătălia. Tocmai despre asta este astăzi, despre abandon și despre abandonul școlar în speță, care, așa cum spunea colega mea, are multe și variate cauze. Spuneam că vorbim despre copilărie, da? Vorbim despre poveste, vorbim despre joc, dar jocurile de ieri sunt poate cele, în mare parte, și cele de astăzi. Tot ce rămâne este să nu ne dăm bătuți niciodată. Provocarea pe care o lansăm astăzi și acum este următoarea. Să vă puneți pentru câteva minute în locul copiilor dumneavoastră și să scriem câteva cuvinte, da, prin care să enunțăm câteva motive pentru care n-ați vrea să veniți la școală, fie pe o perioadă mai lungă sau mai scurtă de timp.
anturajul, problemele financiare, atitudinea familiei în raport cu școala. Punem acolo bilețel, îl prindem, așa. Da. Haideți, vă rugăm să veniți cei care ați terminat să mergem mai departe cu activitatea noastră. M-am gândit la următorul subiect. E dezinteresul copilului de a ajunge cineva sau de a fi cineva. Acum foarte mulți vor să câștige fără să muncească. Și le consideră că totul se cuvine degeaba, cu fără munce. Sunt învățați să trăiască bine, noi părinții muncim mult, ca să le oferim ceva. Și acum au totul la mână. Cam asta e ideea. Să trecem acolo. Asta ar însemna ca noi, părinții, să fim... Să mai reducem un pic din tot ce le oferim. Adică să restrângem mai mult cheltuielile. Din telefoane, din laptopuri, din toate tehnologia asta care apare zi de zi. Da. Da. Că am spus că cam ce ar gândi el acum, că nu copilul. Altcineva. Cam asta a fost ideea. Asta a fost ideea. Întrebarea era, scuzați-mă, provocarea doamnei profesor era așa. Cum am vedea noi școala, deci cum am fi văzut-o atunci. Să fim în pielea copiilor, să fim în locul lor și dimineața să nu prea avem poftă să venim la școală. Vorbește copilul din mine. Așa. Și copilul din mine zice așa. Și care era temerea mea când mergeam la școală? Trebuia obligatoriu să țin o tacia, știți? Cu cravata la gât, să nu fie strâmbă într-o parte, că mi-ai luat câte un bobărdac în spate. Așa. Deci de carte nu mi-era frică, dar nu am niciodată bătaie că n-am știut. Da. Asta era una dintre temeri, ținuta obligatorie. O altă temere, și nu puse ochelari. Erau temerile astea exagerate și tot timpul mă da că nu le termină. Că mie mi-a plăcut mult mișcarea. Deci, stăteam la școală și apoi ia temă și cel mai rău cu temele era pe vacanță. Când îți dădea să citești nu știu cât pe vacanță, să faci nu știu cât pe vacanță. Și al doilea, iar noi băieții ce mai era la noi, tot timpul trebuie să ne dăm cu, așa prin, și să ne facem părul, că aveam probleme cu tunsul. Nu ești tuns așa, nu ești așa. Deci așa erau temerile mele din copilărie. Nu știu acum dacă copiii, da. De exemplu, acum copilul meu zice cel mai mult să teme de evaluare și de faptul că domnul profesor a luat o culegere așa mai grea, de face în loc să facă 2 ore, abia face 20 de ore. Nu test. Asta cu temele, cred că este... Nu, întrebarea cu copilul, care era meu, copilul care era meu, nu? A tuturor. Dar sistemele de educație nordice lasă temele în grija școlii, nici de cum în grija copilului. Și atunci, dacă mai dăm idei, s-ar putea să ne trezim că suntem doar noi responsabili de temele de a doua zi. Suntem în mare parte, dar mai degrabă îi provocăm pe ei să ducă la bun sfârșit sarcinile de lucru cele de acasă. Eu mi-aduc aminte din copilărie când eram la școală, că atunci s-a luat bătaie, nu așa. Luam bătaie, nu să jucați. Poate când căltam cam așa sus și aveam de aici până sus, se cunoștea 2-3 zile. Dar acum copiii nu știu decât telefoane, dacă să mănânce bine, să doarmă bine și să nu facă nimic. Și lasă temele la domnii profesori. Da, eu cam atât zic. Haideți să mergem mai departe cu activitatea noastră și să vedem temerile copilului de astăzi.
Eu, după părerea mea, exact cum îmi sugera și câțiva părinți ai copiilor, cred că sunt problemele între colegi, adică conflictele dintre colegi, discriminarea asta dintre ei și anturajele, în primul rând. Cred că asta ar fi ce s-a și întâmplat și la noi, de-au mai plecat din ei când spunea cineva din cauza că s-au certat copiii între ei. A doua problemă ar fi, după cum cred eu, tehnologia asta avansată, care ei copiii uită să mai, eu știu, să și ducă la somn și stau pe net. A doua zi probabil că sunt și obosiți și cred că de acolo nici nu prea vor să mai ducă la școală. Și eu mai cred iarăși o problemă care e, cred, sigur, familiare, dacă sunt probleme mai sunt pe la noi copii care cred că nu au suficient ca să fie și în rândul elevilor și poate nu sunt toți egali. Cam multe ar fi, dar să zicem câteva din ele, da. Să nu spun cu ce mă confruntam eu. După părerea mea, este mult o problemă socială între copii, deci se adâncește din ce în ce mai mult groapa, diferența dintre copiii la școală, dintre cei bogați și cei săraci. Și cred că asta este o problemă foarte mare. Deci extravaganța asta a ajuns foarte sus. Și cei săraci sunt de multe ori marginalizați în clasă și în societate. Și nu e de vină școala. Deci, multă lume zice că nu sunt bani, că nu s-au investit. În ultimii ani s-au investit foarte mult. Niciodată nu s-a investit în școli, în învățământ, cum s-a investit în ultimii ani. Au toate condițiile. Dar asta e problema lor. Și anturajul. Anturajul, să fac grupuri și se iau la mișto. În online. Fac mișto unii de alții. Nu știu, ar mai fi multe, dar... Da. Este o cauză. Diferențele acestea dintre copii sau unii doar consideră că sunt mai sus ca alții, deși lucrul ăsta n-ar trebui să fie. Ar trebui, dar... Indiferent cât de mult ai avea, câți bani ai avea, asta nu te face mai presus de alții. La școală copii fiind atunci parcă nu simțeam cu asta diferența că eu era mai bogat decât... Nu. Principal, nu am trecut pe link, dar principalul motiv este că copiii cred că au posibilitatea de a alege între a merge la școală și a rămâne acasă. Dacă ar ști că nu au posibilitatea asta, ar merge fără alte... Deci asta e prea multă libertate și mă gândesc că și trec hitul de vreme. De greu. Și mult nu merg din cauza că le e frică că depășea, că iese din zona lor de confort. Adică place ca, pentru că fiul meu, cea că lui ar plăcea mai bine că predea online. Să fie acasă, în fața calculatorului, ar fi ok. Nu să meargă la școală. Deci cam asta ar fi. Teama de școală, teama de a merge la școală. Teama de a pleca din zona de confort. Mă scuzați, și ar mai fi o problemă, se promovează mult în online, că poți să reușești în viață și fără școală. Fără să muncești. Fără școală, fără să muncești, se promovează mult online șmecheria. Care, pentru, da, chiar unii au reușit, dar fără carte, baza, cartea este. Totdeauna reușim, TikTok. Asta reușește 1%, 1 la 1000. 10.000. Asta poate pentru că toți copiii nu mai au modele, adică au alte modele decât cele pe care ar trebui să le ia drept model. Din cauza ceea ce se promovează. Da, exact.
Considerăm că nu mai au nevoie de carte dacă banii se pot obține în alte moduri Mai decât... ales cei care Da, sunt da. învățați de mici. Da. Cum trebuie televiziunea aia să-ți dea ție? Televizor la internet, acolo. Ăla este ceva comercial care trebuie să... Eu am fiicele mele și ale copiilor. Da, fiica mea era de profesorul de fizică, Fulcet. Și distanța prea mare de la Duminciul la școală, la mine era foarte mare. Păi nu, astea sunt fiicele mele. Așa, și din partea copilului meu, teme prea multe la matematică. Deci, din cauza asta chiar ar lipsa. Astăzi nu se supără domnul director. Păi nu. Astăzi suntem toți prieteni aici. Anturajul și cred că abandonul este și din cauza părinților, pentru că nu educă. Și vorbesc aici, cred că până la vârsta de 7 ani, noi ca și părinți ar trebui să ne educăm copiii și să-i îndrumăm spre școală. Dacă acasă nu primesc chestiile astea, cred că și de aici pleacă abandon. Asta n-ai de unde să știi. Dacă cu părinți, unii părinți nu se ducă copiii, n-ai de unde să știi. Nu știi ce e în casă la... Sunt copii care au ieșit oare mari. Nu știi ce e în casă la fiecare. Nu au învățat nimic. Da, dar majoritatea pleacă și Și sunt părinți care au plecat în afară și sunt copii mulți care sunt crescuți de frați, de bunici, da? Părinții doar primit bani de acasă și atunci normal că copilul ăla intră într-un anturaj. Așa. Mai voi și cu copii care îi aduce microbuz la ora 2 acasă și la 3 pleacă de mână de anul înapoi, la satul nostru sau nu știu de unde. Nu să-și facă teme sau ceva. Părinții sunt plecați ca să de tot așa pentru un trai mai bun, ce că trebuie bani și nu mai sunt supravegheați. nu s-a gândit. Acolo intră anturajul. Acolo intră anturajul. Nu poți să-l supraveghezi. Sunt așa, sunt unele cazuri care nu sunt de vină nici copiii, nici părinții. E Nu, de vină nu, societatea. Hai să le înțelegem. Societatea. Nu toate anturajele fac rău. Vorbim de anturajele negative. Până la urmă trebuie să intri în anturaj. Nu trebuie să vedem anturajul ca un lucru rău. Dar poți să intri într-un anturaj bun. Și atunci să te pregătești cu colega, mă rog, cu ce ai și să socializezi de bine. De echipă, Așa, așa, cum se învață la școală. Acesta este scopul. Grupe și Temelor, da, prin un grup în... Din păcate, noi stăm la țară, nu suntem ca în alte părți, școala după școală, de ține pește mici, le dă și să mănânce acolo, să duc să-și fac temele împreună, nu poate să supraveghează. Haideți, mai avem părinți care nu și-au spus opinia. Și mai e și tipologia individului. Eu, de exemplu, am 3 copii, 3 băieți, toți sunt 3 băieți, dar niciunul n-a fost la fel. Dar caractere diferite. Alba ne spunea că dacă nu a la fotbal, nu învață. Ăsta nu, dacă zice că nu la fotbal, nu mai să stea în poartă. Cum am auzit și ceilalți părinți vorbind, dacă vorbesc despre fricile mele, eu am avut o singură frică pe care am depășit-o și aceea a fost în clasa 1. Mi-era foarte frică de învățătoarea mea, care m-a bătut exagerat și m-a trezit prin motorină, cum era atunci, și mă trăgea de păr, dureri de cap și toate... Și motivul. Da, nu făcea nimic. Da. Pe timpul acela, da. Dacă vorbim de fricile mele, nu aveam eu probleme. Ajunsesem să fiu foarte interiorizată, foarte speriată. Pe timpul acela băteau foarte mult copiii, îi traumatizau. Învățători, profesori, acum nu mai e cazul. Acum, din nefericire, și acum e o problemă, permisivitatea prea mare a unor domni profesori
Și asta e o problemă care duce la situații conflictuale între elevi în timpul orelor, indisciplină. Vorbesc din punctul de vedere al băiatului meu, nu știu dacă e o scuză sau nu neapărat, are anumite ore la care spune că nu se poate concentra din cauza că au un elev problemă care deranjează exagerat orele. Deci și problemele astea conflictuale sunt o cauză. Da, pot deveni. Da, și copiii sunt o problemă. Nu pot să-și... nu-și doresc foarte mult să învețe. Unii dintre ei, cum e și copilul meu, asta este. Îl sperie temele, petrece foarte mult timp pe telefon, anturajul, noi încercăm să ne îndepărtăm, dar nu prea reușim. Mai sunt în alte cazuri și problemele familiale, dar nu la toți copiii se aplică. Deci cam asta. Mai avem câțiva părinți, vă invităm să ne spuneți ce ați notat. Eu am notat neînțelegerea între colegi, bullying-ul în școală. Sunt copii care, din cauza bullying-ului, refuză să mai meargă la școală. Teama de eșec. Poate sunt copii care sunt expulși de bunici, de rude, au părinții plecați, încep să ia note mici, să fie marginalizați și de colegi, acasă nu sunt încurajați și tind spre abandon din motivul ăsta. Și tot așa, teama de marginalizare, adică sunt unii care au condiții mai bune, haine mai bune, alții care au mai puțin și sunt marginalizați de ea care au mai mult. Astea sunt motivele. Gata, suntem. Din cele expuse de dumneavoastră, înțelegem că s-au spicuit câteva frici, da? Cauze, motive care duc la faptul că un elev n-ar vrea să vină la școală. Înțelegem că sunt cauze materiale, înțelegem că sunt cauze sociale. Probabil că unii nu vor să vină la școală pentru că se trezesc mult prea devreme, alții că primesc mai multe teme, alți copii au simțit ei că sunt marginalizați, alții poate nu vor să vadă un anumit profesor și caută diverse motive. Dar abandonul școlar n-ar trebui să se afle în unitățile școlare. Abandon înseamnă să renunți, înseamnă renunțare, înseamnă să renunți la un vis, înseamnă că nu poți merge mai departe, înseamnă că îți înfrânte din start aripile și că nu vei ajunge acolo unde ți-ai dorit. Tocmai de aceea, din cauza aceasta suntem aici, să punem cap la cap cauzele și să găsim acele, să zic eu așa, căi prin care abandonul școlar în școala noastră să fie cât mai mic posibil. Sunt dirigintă la clasa 8-a și în momentul acesta mă confrunt cu o situație aproape de abandon școlar. Am un elev care nu mai frecventează școala, a venit doar de 3 ori
în cele 3 module, o dată pe modul. Și am încercat să înțeleg care sunt cauzele felului acesta de a se manifesta. Și am văzut că, în mare parte, familia este de vină pentru că nu-l sprijină. Este un copil, totuși, la 14 ani, care trebuie să-și procure singur hrana, să-și cumpere cele de trebuință pentru școală. În principiu, muncește în fiecare zi să poată să meargă și el mai departe. Este păcat că avem astfel de situații. Noi, profesorii, părinții, comunitatea locală, trebuie să facem tot ce ne stă în putință să-i ajutăm pe astfel de elevi. Pentru că, până la urmă, și ei sunt suflete, sunt tot copii și dacă neșansa lor a fost să se nască, eu știu, poate într-o familie cu posibilități materiale reduse, și că lucrul acesta nu ține doar de ei. Să-i sprijinim, să-i ajutăm dacă avem ocazia și până la urmă să le fim aproape. Acum, prima provocare este gata, urmează să mergem mai departe, mai apoi, după ce colega mea va prezenta următorul material. Să observăm acum câteva dintre cauzele și semnificația abandonului școlar. Am selectat, spre exemplu, fuga de la anumite ore. Să știți că reprezintă o reacție mai mult emoțională, fiind adesea percepută ca o evadare dintr-o situație considerată traumatizantă de către elev. Fie că nu este suficient de pregătit, fie că se teme să nu ia o notă mică, fie că îi se pare că profesorul respectiv are ceva personal cu el și motivele pot continua. Dar aceasta poate indica probleme de adaptare și disconfort în mediul școlar. Din punct de vedere psihosocial, fuga de la școală are semnificații profunde, reflectând dorința de separare și individualizare, dar și dificultăți de integrare în grupul social. Aceste aspecte pot influența, bineînțeles, performanța lor școlară. Mai nou acum este la modă termenul de segregare și noi am avut de curând o situație complexă de completat pentru a identifica acești copii în risc de segregare. Să știți că și copiii sunt răi între ei și noi am observat acest lucru, cum un colectiv poate să izoleze un anumit elev și să-l determine să aibă anumite comportamente. Comportamentele acestea pot proveni și din sentimentul de separare, care apare adesea ca o reacție la presiunea socială sau familială sau colegială, determinând elevii să se distanțeze de mediul educațional. Această distanțare afectează nu doar relațiile cu colegii, ci și implicarea lor în activitățile școlare, mai ales în activitățile extracurriculare. Avem elevi care refuză pur și simplu, fără motiv, să se implice, dar în spatele refuzului lor sunt anumite traume pe care este greu să le identificăm și să le soluționăm. Necesită timp și implicare. O altă cauză sunt dificultățile acestea de integrare despre care vorbeam mai devreme, care se manifestă prin imposibilitatea de a se adapta la normele grupului, ceea ce duce la o scădere a motivației școlare, la o scădere a motivației pentru a participa la activități. Iar în timp, aceasta poate conduce la un ciclu vicios al abandonului școlar. În continuare, colegii mei au pregătit pentru dumneavoastră un chestionar pentru a identifica cât de mult poate influența relația copil-părinte aceste comportamente indezirabile. O să vi le
înmânăm, o să le completați, avem răspunsuri cu da și nu, trebuie doar să bifați dacă este da sau dacă este nu, apoi să totalizați răspunsurile de da și răspunsurile de nu. Și vom concluziona în câteva aspecte. Chestionarul nostru se adresează exclusiv părinților și are întrebări din mai multe domenii, după cum ați observat. În ceea ce privește relația dumneavoastră cu proprii copii, am negociat, adică în urma unei discuții mai aprige, dacă există acest termen de a negocia cu copilul tău. Mi-am folosit simțul umorului în a rezolva o situație. Am arătat interes și am lăudat. Deci, să ne ascultăm copiii și să-i lăudăm, nu numai să-i certăm. Am menținut standardele ridicate într-o situație conflictuală, bineînțeles. Mi-am păstrat demnitatea. Am vorbit cu copilul așa cum mi-ar plăcea mie să mi se vorbească sau reversul medaliei. Am arătat că îmi pasă cu adevărat de copil. Am stabilit consecințele faptelor negative cu calm, respectând și înțelegând copilul. Am arătat o atitudine de încredere față de copil. Am folosit atitudinea noi în loc de tu. Am fost ironic cu copilul. Am folosit remarci pozitive. Mi-am organizat timpul pentru a avea discuții în particular. Am oprit protestele când copilul a avut un comportament neadecvat. Am folosit un ton acuzator în voce. Am țipat la copil din cauza că eram furios. Am folosit încurajările. Am folosit afirmațiile de reamintire a scopurilor. I-am oferit copilului o mică bucurie. L-am întrebat dacă se simte stresat de ceva. Am încercat să găsesc împreună cu copilul soluții pentru situațiile stresante. I-am oferit copilului un exemplu de efort. Am reacționat impulsiv la refuzul lui de a îndeplini o anumită sarcină. Am fost ieri un părinte bun. Trebuie să stăm să ne gândim și știm cu toții că realitatea nu e întotdeauna așa. De multe ori reacționăm și noi din impulsivitate și mai târziu regretăm. Că nu trebuia să îl certăm, din prima dată trebuia întâi să stăm să ascultăm și părerea. De multe ori majoritatea dintre părinți nu-și ascultă copilul. Și direct, la acțiune trece. Și nu e bine. Da, trebuie să fim sinceri, sigur că dacă ceea ce e, dacă am răspunde cu da, ar fi ideal și nu trăim într-o lume ideală. Da, domnul profesor. De toate ce am studiat aici, am 15 de da și 8 de nu. Răspunsurile maxime, să zicem așa, erau 20 de da și 5 de nu, ca să fim niște părinți ideali. Dar apreciez sinceritatea. Sunteți peste 10, deci... Doamne, că eu sunt la limit. 20 de da și 20 de da și 4 de nu. Ba dacă... Am prins și treaba asta. Nu are teama neapărat de Și mai e și... Claudia, și acum e frică. Uite, de exemplu, punctul de amendă la 160 a trecut 902. Să nu spui mie că nu se frică de o amendă. Nu e în societate. Crezi? Păi, și acum nu se frică să-mi dai el. Așa. Iar... Uite că mai aveam ceva de spus. Nu. Jingo Robin, îl urmă. Am 21 de da și 4 de nu. Mi-a dus de ce vreau să mai spun.
Doamne, știți că a apărut și reclama aceea. 16 de da și 9 de nu. Tot timpul spune, ia fi atent acum. 18 da și 7 nu. La fel, 18 da și 7 nu. 22 și cu 3. Dar vreau să comentez la o întrebare. Nu mai comenta. Cum am reacționat impulsiv la refuzul lui de a îndeplini o anumită sarcină. Da, a recunoscut. Da. Păi da, dacă el stă 8 ore pe telefon și i-am dat și eu 5 minute să-mi actualizeze o aplicație care nu mă pricea pe care am eu, și a trebuit. Și a fost singura palmă care am dat-o, dar am suferit mai mult eu decât el. Zici, 3 luni de tot cumpărat. Nu am vorbit cu mine. 16, dar nu. N-are copii de asta. 17 cu 8. 22 cu 3. Dar am și eu aici de comentat la ultima întrebare. Nu prea aș putea să-mi dau singur verdictul. Am fost un părinte bun ieri? Nu știu dacă... Cum sunt? Poftim? În trecut. Da, nu știu. Nu știu să-mi dau un răspuns aici. Totuși am pus da. 21 da, 4 nu. 22 de da și 3 de nu. 18 da, 7 nu. 22 da, 3 nu. 21 de da și 3 nu. Hai, mai pun unul. Acum aș vrea așa, prin sondaj, să ne spună cineva un răspuns de, adică la ce întrebare a răspuns cu nu, unde normal ar fi trebuit să răspundem cu da. Prima întrebare l-am aglomerat pe copii din punct de vedere fizic verbal. L-am răspuns că nu. Pentru că nu l-am aglomerat cu nimic, la școală și atât. Nu, acesta era răspunsul bun. Da? Dacă s-a întâmplat să răspundem cu da, unde ar trebui să răspundem cu nu. Am văzut că erau mai mulți de da la unii părinți decât maximul de 20, de asta întreb. Școala noastră, din fericire, nu se confruntă cu multe cazuri de abandon școlar, de aceea am mers mai mult pe prevenirea acestui fenomen. Dar trebuie să știm că implementarea măsurilor trebuie făcută la timp pentru a proteja elevii de riscul abandonului școlar. Aceste măsuri contribuie la crearea unui mediu educațional stabil și sprijină dezvoltarea personală a elevilor. Dacă mediul școlar este unul suportiv și unul de învățare conștientă, atunci putem preveni cu succes abandonul școlar. Noi vom referi în continuare concret la ce am făcut noi prin proiectul Școala de Succes, Oportunități pentru Toți. Așadar, acest proiect vizează prevenirea abandonului școlar și îmbunătățirea rezultatelor academice, în special a celor de la evaluarea națională obținute de elevii clasei a 8-a. Se desfășoară în cadrul școlii gimnaziale Nicolae Costescu Bolboș, având ca obiectiv reducerea absenteismului și suportul elevilor. Dintre principalele activități ale proiectului vă vom exemplifica. Ele sunt structurate astfel încât să implice toți factorii din educație, utilizând metode eficiente de prevenire. Acestea au fost concepute pentru a sprijini elevii aflați în risc de abandon și a facilita integrarea acestora în sistemul educativ. În proiectul nostru am avut mai multe etape. Prima etapă a constat în identificarea și monitorizarea elevilor în risc de abandon școlar, pentru că este esențial ca școlile să completeze și să valideze un observator al școlii pentru identificarea acestor elevi. Actualizarea periodică a datelor în sistemul SIR, Sistemul Informatic Integrat pentru Învățământul Românesc, permite o reacție promptă și eficientă pentru sprijinul acestora. La nivelul școlii noastre, toți diriginții claselor gimnaziale au completat acest observator și am identificat un total de 39 de elevi cu care facem activități remediale la limba română și la matematică în fiecare marți, a fiecărei săptămâni, primă și o masă caldă și sperăm noi ca această măsură să ducă la îmbunătățirea rezultatelor școlare.
într-o oarecare măsură, bineînțeles. Activitățile de prevenire și intervenție. Proiectul include activități remediale, așa cum vă spuneam, consiliere pentru părinți și excursii tematice. Am organizat o excursie la Deva și o tabără de creație de 3 zile în Poiana Brașov. Aici avem 2 fotografii, una din excursie, una din tabără. Am fost cazați la Hotel Șoimu în Poiana Brașov și, după cum ne-au mărturisit elevii, le-a plăcut tare mult. Aceste intervenții sunt menite să reducă riscurile și să promoveze o educație inclusivă, adresându-se nevoilor specifice ale elevilor. La finalul prezentării o voi ruga pe colega mea, Mirela Băzăvan, să vă prezinte câteva secvențe din excursie, din tabără, precum și câteva activități de combatere a bullying-ului școlar pe care le-am desfășurat săptămâna trecută la școală. Acum vom vorbi puțin despre rezultatele și impactul proiectului nostru. Proiectul vizează scăderea ratei de abandon școlar la 0% după cei 2 ani de implementare, atingerea unei rate de finalizare a învățământului gimnazial de 100%, creșterea ratei de participare la evaluarea națională la clasa 8-a cu 2%, reducerea procentului de elevi care iau sub nota 6 la evaluarea națională cu 18%, pentru că trebuie să fie realiști totuși, reducerea absenteismului școlar cu 5%. Aceste obiective sunt realizabile prin aplicarea măsurilor de prevenție și susținerea implicării active a tuturor actorilor educaționali, inclusiv a părinților sau mai ales a Îmbunătățirea proceselor de predare, învățare, evaluare este un alt rezultat al proiectului nostru și se reflectă prin creșterea procentului de cadre didactice din unitatea noastră care folosesc mijloace de predare, evaluare digitale cu 20%, creșterea procentului de cadre didactice care folosesc strategii pedagogice moderne la nivelul clasei, ce presupun instruire personalizată, abordări pedagogice structurate, centrate pe elevi sau de prioritizare a elevilor, programe remediale în grupe sau învățare autodirijată susținută de tehnologie cu 20%, dezvoltarea unui spațiu modern utilizat pentru activitățile proiectului, spațiu pe care am și reușit să-l amenajăm. Toate cadrele școlii noastre au fost la cursuri de formare. Alte rezultate, creșterea accesului elevilor aparținând unor categorii vulnerabile la o educație de calitate cu 20%, îmbunătățirea interacțiunii între toți actorii cheie ai ecosistemului școlar, elevi, cadre didactice, părinți, directori, inspectori, reprezentanți locali, îmbunătățirea climatului la nivelul școlii și la nivelul clasei, creșterea timpului de instruire alocat elevilor în risc de abandon școlar. Rezultatele așteptate ca urmare a implementării activităților asupra beneficiarilor direcți sunt următoarele. Minimum 20 de elevi participanți la program de pregătire suplimentară, noi acum avem 39, minimum 20 de elevi beneficiari de consiliere și de orientare profesională, 2 excursii cu elevii și cu cadrele didactice și o tabără de creație, minimum o sesiune de formare pentru profesori, noi am avut cel puțin 2 până acum, minimum 20 de părinți consiliați sau îndrumați, minimum 20 de elevi cu rezultate școlare îmbunătățite. Să vorbim acum puțin despre impact. Mai întâi, impactul asupra elevilor noștri. Creșterea stimei de sine și a motivației pentru învățare, contribuind astfel la angajamentul și participarea activă a elevilor. Reducerea absenteismului, promovând prezența constantă în școală și diminuând fenomenul de abandon școlar. Îmbunătățirea rezultatelor școlare curente prin implicarea în activități educaționale relevante și stimulatoare, promovarea cu succes a examenului de evaluare națională, pregătindu-i pe elevi pentru următoarea etapă a parcursului lor educațional.
Impactul asupra profesorilor. Îmbunătățirea competențelor pedagogice, dezvoltându-le abilitățile de predare și evaluare pentru a răspunde nevoilor specifice ale elevilor, dezvoltarea profesională continuă prin oferirea de resurse și programe de formare care sprijină creșterea și inovația în practica didactică. Și acum impactul asupra părinților. Implicarea lor sporită în relația cu școala, inclusiv participarea activă în activitățile școlare și colaborarea strânsă cu cadrele didactice pentru a susține progresul academic al copiilor. Ceea ce facem noi astăzi este un exemplu de bună practică în acest sens. Creșterea nivelului de educație al familiei, oferindu-le acces la informații și resurse pentru a sprijini învățarea continuă și dezvoltarea personală a membrilor familiei. Dar avem și un impact asupra comunității, care se manifestă prin implicarea comunității în pregătirea elevilor din grupul țintă pentru integrarea cu succes în câmpul muncii, oferindu-le oportunități și sprijin în dezvoltarea abilităților necesare, conștientizarea rolului comunității în educație, evidențiind importanța implicării active și susținerea procesului de învățare a elevilor. Și le mulțumim pe această cale reprezentanților primăriei și Consiliului Local care ne-au sprijinit până acum în tot ceea ce ne-am propus. Și sperăm într-o colaborare viitoare foarte productivă. La finalul prezentării noastre mai avem o provocare pentru dumneavoastră și eu voi ruga tot pe colega mea, doamna Berta Emanuela, să se ocupe de dumneavoastră. Sper că nu vă supărați pe mine și că rămânem prieteni. Dacă pentru o clipă ne-am simțit copii, nu putem să ne opunem timpului. Timpul trece foarte repede și peste ani și astăzi suntem părinți. Și atunci provocarea vă vizează pe dumneavoastră ca părinți. Și anume, să vă gândiți la un cuvânt care ar putea descrie impactul proiectului Școala de Succes, oportunități pentru toți, asupra dumneavoastră ca părinți. Un singur cuvânt pe care va trebui să-l notăm. Deci, domnul Dan a ales cuvântul dialog. Mie mi se pare foarte bun. Foarte bine ales. Și am ales comunicare. Da, e vorba despre impact. Impact cu impact. Ca urmare a dialogului. Un cuvânt potrivit consider eu că este cooperare. Asta face foarte toții. bun și acest cuvânt. Și avem un scop nobil. Dialogul duce la cooperare, nu? Haideți, curaj! Dezvoltare. Și dezvoltare este un cuvânt foarte potrivit. Progres. Da, foarte bine. Și progres, totul trebuie să ducă la progres. Credere și perseverență. Păi două într-unul. Încredere, succes. Mulțumim. Altcineva, poftim. Modernizare. Modernizare, da, implică și modernizarea acest proiect. Mândria. Mândrie, da, foarte bine. Copiii mei au făcut parte din școală de succes, deci au șansa să facă ceva. Motivație. Motivație, da. Mediere. Mediere. Reușită. Reușită. Numai cuvinte adecvate. Perseverență. Și perseverență. Mai avem o șansă. Mulțumim. Mai este cineva care nu a adus cuvântul?
Mai avem? Mai este domnul primar. Dumnealui are ultimul cuvânt. Eu cred că viitorul le rezolvă pe toate și încrederea, da? Ce cuvânt ați ales? Încredere, viitorul le rezolvă pe toate. Da, lăsați viitor. Asta e viitorul. Școala de succes este viitorul. Acum aș vrea să vă spun și eu câteva cuvinte. Ați fost minunați, ați ales toate cuvintele frumoase. Colega mea a punctat foarte bine impactul acestui proiect asupra dumneavoastră, a părinților, asupra elevilor, asupra comunității. Mă simt datoare față de colegii mei să spun nu într-un cuvânt, ci într-o propoziție, care este impactul pe care îl are proiectul respectiv asupra comunității noastre, adică asupra membrilor echipei de proiect. Eu zic că este un început care ne dă încredere că vom face și alte proiecte viitoare și că este sau aduce un plus valoare școlii gimnaziale Nicolae Costescu prin proiectele care vor urma și munca la care se înrolează și ne-am înrolat toți în fiecare zi. Vă mulțumim foarte mult și sper că vom colabora și de aici înainte, că ne veți fi aproape și că vom realiza multe lucruri în școala Borgoș. Vă mulțumesc foarte mult! Eu aș vrea să mai citesc o dată toate aceste cuvinte pe care le-ați lipit dumneavoastră ca o concluzie despre impactul proiectului nostru. Dialog, comunicare, cooperare, dezvoltare, progres, perseverență, succes, modernizare, mândrie, oportunitate, perseverență, motivație, remediere, reușită și viitor. Ați fost minunați și chiar ați găsit chintesența activităților din proiectul nostru. Înainte de a încheia întâlnirea de astăzi, colega mea, Mirela Băsăvan, dorește să vă prezinte câteva secvențe din excursiile și din tabera noastră de creație, precum și din activitățile antibullying pe care le-am desfășurat săptămâna aceasta. Înainte, totuși, aș vrea să cunoașteți echipa noastră de proiect mai îndeaproape și ce sarcină are fiecare membru al echipei. Deci echipa noastră este formată din domnul director, manager de proiect, din subsemnata, asistent manager, domnul profesor Fetița Octavian, responsabil cu partea financiară a proiectului, doamna profesoară Alexandra Victoria, responsabilă cu monitorizarea evoluției, se ocupă de partea de evaluare a proiectului, doamnele profesoare Iordache Irina și Mirela Bățăvan sunt responsabile cu comunicarea și cu implementarea activităților și împreună cred că am fost o echipă foarte bună. Și acum haideți să... Doamna Feli, am uitat-o pe doamna Feli, mă scuzați. Da, doamna Feli este pe partea de comunicare și de interrelaționare și s-a văzut acest lucru că este cea mai bună la acest capitol. Prima dată vom urmări niște secvențe din excursia desfășurată pe 24 octombrie 2024. Am avut ca obiective Cetatea Deva, Muzeul Trenulețelor și grădinile lui Zoe. Giardinii din Zoe, nu?